Ora de cultură cu Maria Bulat Saharneanu. Fără steag de cultură, poporul e o gloată, nu o oaste. Nicolae Iorga. Bun găsit, dragi radioascultători! Vă invit la o nouă ediție a emisiunii Ora de Cultură, care sper mult să ne fortifice spiritual în aceste vremuri deloc simple. Veți vedea însă că vremurile n-au fost ușoare nici pentru personalitățile evocate în emisiunea noastră, dar ele au avut puterea să le facă față, lăsând posterității opere de valoare care ne sunt utile și în ziua de azi, inspirându-ne la fapte bune și de folos pentru semeni. Așadar, inițial vom afla mai multe informații despre evenimentele culturale organizate și susținute de ICR Mihai Eminescu la Chișinău, care s-au desfășurat și se mai desfășoară încă în aceste zile. Vom face un popas virtual la Mănăstirea Cetățuia Negru-Vodă, din apropierea orașului Câmpul Lung Muscel, prima capitală a țării românești, mănăstire numită și Meteora României sau frumusețea sacră a românilor. Vom evoca alese personalități precum Iorgu Iordan, lingvist și filolog român, membru titular și vicepreședinte al Academiei Române, George Coșbuc, poet, critic literar, scriitor, publicist și traducător român din Transilvania, membru titular al Academiei Române, Elena Băcărescu, scriitoare română stabilită în Franța, membră de onoare a Academiei Române, Vasile Părvan, istoric, arheolog, epigrafist și eseist român, membru titular al Academiei Române, dar vom transmite urări de bine și Simone Halip, tenismena de aur a României, și Sofiei Vicoveanca, îndrăgită interpretă de muzică populară, cu ocazia frumoaselor aniversări, dorindu-le sănătate și succese pe mai departe. Desigur, am pregătit în contextul emisiunii și ilustrația muzicală. Vom audia două cântece pe versuri de George Coșbuc și, neapărat, o vom asculta și pe mult îndrăgita Sofia Vicoveanca. Vă doresc audiție plăcută! Institutul Cultural Român Mihai Eminescu la Chișinău. Noutăți, evenimente, activități. Stimate domnule academician Valeriu Matei, actualmente au loc mai multe evenimente culturale cu sprijinul și în organizarea ICR Mihai Eminescu la Chișinău și aș vrea să ne vorbiți despre ele. Să începem cu reuniunea teatrelor, care continuă și în această săptămână. Da, ea de fapt mâine 26 septembrie, reuniunea teatrelor deja se încheie. Toată această săptămână a fost plină de spectacole radiofonice, câte unul în fiecare zi, spectacole în sala mică, în sala mare a Teatrului Național Mihai Eminescu, în Teatrul Luceafăru, la Teatrul Satiricus Sile Caragiale și în alte incinte, la Cahul, unde va fi prezent teatrul de la Bacău și așa mai departe. Au avut loc numeroase spectacole, cum ar fi 1000 de îngeri în sala studio Valeriu Cupcea în ziua de 19 septembrie. În aceeași zi, la orele 19, am avut un spectacol trupei românești de la Teatrul Național din Târgu Mureș cu celebra piesă lui Victor Ion Popa, Tanche, Ianche și Cadâr, într-o frumoasă realizare scenică a regizorului Nicu Mihoc. Apoi, Teatrul din Târgu Mureș a prezentat și Nora lui Ibsen în limba maghiară cu subtitrare. Teatrul Satiricus Ile Caragiale a venit cu Năpasta, drama lui Ile Caragiale, singura dramă a marelui autor de comedii. Teatrul din Sibiu a venit cu un spectacol cu un singur actor în scenă, cu o singură actriță care creează 7 identități, spectacolul intitulat Felie, cu celebra actriță Ofelia Popi în rolul central. Flori de Mină a fost o piesă prezentată de Teatrul Luceafăru din Chișinău. Teatrul Rada Stanca din Sibiu a fost prezent joi seara cu
piesa cu E frică de Virginia Woolf, al lui Edward Albee, o regie interesantă și o realizare pe potrivă. America de acasă e spectacolul cu care trupa din Bacău a venit la această ediție a Teatrelor Naționale, pe care a prezentat-o la Teatrul Luceafăru și la fel la Teatrul BPHD din Cahul. Au fost și alte. Teatrul Național Vasile Alexandri din Bălți a venit cu concertul Condamnaților, un spectacol de Dimitri Mincenoc în regia lui Dumitru Griciuc, de ale Carnavalului, spectacolul Teatrului Ilie Caragiale, Teatrului Național din București. Teatrul Alexei Mateevici a fost prezent cu Jubileul după Cehov, iar Teatrul Național, spuneam, București, reia acest spectacol. Chiar în ziua de astăzi e spectacolul de la Mateevici și spectacolul Teatrul Național din București. Se vor încheia mâine reuniunea Teatrelor Naționale cu Hamlet în sos picant, un spectacol al Teatrului Național Mihai Eminescu din Chișinău, în regia lui Alexandru Cozub. Vor mai fi apoi ulterior și alte spectacole în alte săli de teatru, dar despre ele sper să vorbim la sfârșitul celelalte săptămâni, astfel că reuniunea Teatrelor Naționale a întrunit cele mai importante teatre din întreg spațiul românesc, cu producții teatrale noi, ceea ce a fost pe placul publicului chișinăuian, iubitor și degustator de teatru, pentru că există niște tradiții bine conturate de-a lungul vremurilor. Domnule Mateș, e în plină desfășurare Festivalul Internațional de Poezie Grigore Vieru, care a ajuns la 13-a ediție, și aș vrea să ne vorbiți despre acest festival care 2 zile are loc la Iași și 2 la Chișinău. Deci ediția 13 a Festivalului Internațional de Poezie Grigore Vieru s-a desfășurat în aceste zile, 22-25 septembrie. Astăzi se încheie cu o suită de manifestări care au loc la Hâncești. Festivalul a debutat în ziua de 22 septembrie la Iași, în Muzeul Unirii, în sala dublei Unirii, a avut loc deschiderea solemnă a festivalului, a urmat un colocviu consacrat operei vierene. Apoi au urmat, sigur, câteva comunicări susținute de academicianul Mihai Cimpoi, poetul Ion Hadârcă, membru corespondent al Academiei Științe de la Chișinău, de cei mai importanți scriitori prezenți la această ediție. Apoi la Teatrul Național Vasile Alexandri din Iași, în sala mare de spectacole, a avut loc un concert extraordinar intitulat Rădăcină de foc, cu orchestra de tineret a Iașului, dirijată de Virgil Popa, cu corul Marei Uniri, dirijat de Andrei Fermeșanu, corul de copii, dirijat de Raluca Zaharia, cu soliști cunoscuți în întreg spațiul românesc și cu prezența compozitorului Eugeniu Doga, care a susținut un recital. În ziua de joi 23 septembrie, evenimentele au avut loc în Parcul Copou, unde a fost dezvelit încă în anul 2009 un bust al poetului Grigore Vieru, apoi la Casa de Cultură Mihai Ursache din Iași au avut loc conferințe și comunicări despre personalitatea și opera lui Grigore Vieru. S-a lansat volumul, o ediție nouă, Grigore Vieru în amintirile contemporane, o antologie alcătuită de Daniel Corbu. S-au lansat alte volume, iar la orele 17 la Ateneul Național din Iași, în sala de spectacole Radu Belegan, a avut loc gala laureaților acestei ediții a festivalului. La Chișinău, evenimentele au debutat vineri, ziua de ieri, la orele 11, pe alea clasicelor literaturii române, din Grădina Publică Ștefan cel Mare și Sfânt, cu alocuțiune ale organizatorilor și personalităților participante la festival, cu un recital poetic, iar la orele 12, la filiala Bibliotecii Naționale pentru Copii Ion Creangă, din Teatrului de Marionete de Păpuși Licurici, a avut loc o manifestare intitulată Întoarcerea la izvoare, Grigore Vieru în Constelația Liriei, cu o expoziție de carte și, bineînțeles, cu copiii care au prezentat recitaluri din creația lui Grigore Vieru. Un simpozion, Posteritatea critică a lui Grigore Vieru, s-a desfășurat la Institutul de Filologie al Academiei de Științe a Moldovei, cu comunicări noi despre felul și modul cum este interpretată postum opera poetică și opera literară în general a lui Grigore Vieru, iar în seara primei zile la Teatrul de Păpuși Licurici în Sala Mare a avut loc gala premiilor Festivalului Internațional de Poezie Grigore Vieru, în cadrul căreia
premiile din acest an au revenit marele premiu pentru poezie poetului Ion Hadârcă, premiu pentru critică literară cunoscutului critic și istoric literar Pompiliu Crăciunescu de la Timișoara, iar premiu pentru interpretare artistică cunoscutului compozitor și cantautor Viorel Burlacu. Premii decernate de Institutul Cultural Român și Direcția Cultura Primăriei Municipiului Chișinău. Astăzi, 25 septembrie, evenimentele se finalizează cu o întâlnire la Biblioteca Antone Plămădeală din Hâncești, cu vizitarea conacului Manuk Bey, deci și în acest fel și ediția 13 a Festivalului Internațional de Poezie Grigore Vieru se încheie. Institutul Cultural Român susține deja a 10-a ediție a acestui festival de poezie, care sperăm să continue și în anii ce urmează. Alt eveniment care are loc în aceste zile este colocviul internațional de științe ale limbajului Eugeniu Coșeriu, ediția a 16-a, o ediție, înțeleg, dedicată lui Eugeniu Coșeriu la 100 de ani de la naștere. Unde are loc și cine sunt organizatorii, ce se va discuta? Da, conferința, acest simpozion, colocviu internațional de științe ale limbajului, inaugurat în prezența lui Eugen Coșeriu la începutul anilor 90, iată că continuă și firește în acest an, când Eugen Coșeriu e centenar, e sărbătorit în toată lumea și acest colocviu este dedicat. Organizatorii alături de Institutul Cultural Român Mihai Eminescu la Chișinău sunt Universitatea de Stat din Moldova, gazda acestui eveniment, la care s-au alăturat ca parteneri Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava și Universitatea de Stat din Cernăuți. La această ediție a colocviului sunt prezenți importanți lingviști din întreg spațiul românesc, de la București, de la Timișoara, de la Cluj, de la Iași, de la Suceava, din alte centre universitare, la fel ca și de la Cernăuți, bineînțeles, și simpozionul s-a deschis cu alocuțiune ale rectorului Universității de Stat, Igor Șarov. Amintesc, simpozionul se desfășoară în zilele de 24-25 astăzi și mâine 26 septembrie. S-a deschis în ziua de 24 la orele 10 cu alocuțiunea rectorului Universității de Stat, Igor Șarov, a doamnei Adriana Cazacu, secretar de stat la Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova, a domnului Adrian Dupu, șeful Departamentului pentru Relații cu Republica Moldova a Guvernului României, a subsemnatului, a doamnei Sanda Maria Ardelean, profesor universitar la Suceava, una dintre inițiatorii acestui colocviu, a domnului Mircea Deaconu, profesor universitar la Facultatea de Filologie a Universității din Suceava, a doamnei Lora Bostan, profesor universitar de la Universitatea din Cernăuți și a doamnei Maria Șleachtițchi de la Muzeul Literaturii Române Mihail Cogălnicianu. Apoi lucrările continuă pe secțiuni aparte ale acestui colocviu, la care sunt prezenți zeci de lingviști, specialiști, profesori, lingviști din întreg spațiul românesc și din străinătate. Eugeniu Coșeriu merită pe deplin acest colocviu și, desigur, și alte manifestări pe care le-am organizat între timp, acesta fiind unul dintre cei mai mari lingviști ai lumii, basarabeanu, născut la 27 iulie 1921 la Mihaileni, fostul județ Bălț, ajungând profesor la mari universități din lume, în Italia, la Montevideo, în Uruguay, apoi în Germania, la Tübingen, unde și-a petrecut ultimii ani ai vieții, a fost doctor honoris causa la peste 50 de universități din lume, membru al multor academii, a publicat peste 50 de volume de studii de lingvistică, de proză, de poezii, de articole ale sale de publicistică. Opera sa a fost tradusă în numeroase limbi ale lumii. În 1991 el devenea și membru de onoare al Academiei Române și membru de onoare al Academiei de Științe a Republicii Moldova. La Cluj există un mare centru de studii care îi poartă numele, condus de unul dintre ucenicii săi, cei mai vrednici, profesorul Mircea Borcilă. Eugeniu Coșeriu, cu studii la Bălți, la Iași și apoi la Roma și în alte centre culturale italiene, la Milano, a ajuns prin lucrările sale, prin noutățile pe care le-a adus în știința lingvistice, este fondatorul lingvisticii integrale și este cunoscut și respectat în toată lumea. A fost unul din cei mai mari poligloți care au existat vreodată în culturile lumii, cunoștea peste 80 de limbi străine. Și e considerat cel mai strălucit exponent al culturii române în planul universal al științelor omului. Așa este. Patrimoniul material și imaterial al României și Republicii Moldova.
Domnule Matei, la rubrica noastră Patrimoniul material și imaterial al României și al Republicii Moldova, aș vrea să ne oprim la mănăstirea Cetățuia Negru Vodă. Da, e un schit excepțional aflat în preajma orașului Câmpul Lung Mușceni, prima capitală a țării românești Muntenia, un schit situat la o înălțime de 880 de metri deasupra mării, sus în munți și în acest sens, mulți l-au asemănat cu schitul Meteora din Grecia, așa și este numit, una din marele minuni și frumuseți ale României, de care se leagă și foarte multe minuni creștinești întâmplate aici. Nu se știe cu certitudine cine a fost ctitorul mănăstirii. Majoritatea savanților îl numesc ca fiind ctitor pe Basarab I, întemeitorul țării românești, fiindcă schitul datează într-adevăr de la începutul secolului al XIII-lea. Pe stratul al III-lea de pictură, când s-au descoperit picturile din Naos, a fost găsit și imaginea voievodului Nicolae Alexandru, fiul lui Basarab I, întemeitorul. Unii zic că acesta ar fi ctitorul, deși poate că portretul său aici nu este întâmplător, a continuat și el, a contribuit la înflorirea acestui schit după tatăl său Basarab I, întemeitorul, cunoscut în istorie și ca Negru Vodă. Biserica atribuită lui Negru Vodă e într-adevăr unul din monumentele cele mai interesante. Ea este ctitorită odată cu cetatea Câmpul Lung Mușcelului, odată cu fondarea țării românești către anul 1310, spuneam prima capitală a țării românești, și schitul Cetățuia are apoi o istorie extraordinară. Pe aici trece și Mihai Viteazu în 1595. Aici se oprește și domnitorul Constantin Șerban prin 1658, când se refugiază aici din cauza turcilor. La 1690, aici stă o perioadă de timp și domnitorul martir Constantin Brâncoveanu. Schitul a fost și metoc al mănăstirii Negru Vodă din Câmpul Lung Mușcel, din capitala țării românești, și s-a bucurat de multe descrieri în timp, de mulți clasici ai literaturii române, între ei Petre Isperescu a scris inspirat despre acest meteor al românilor. Mihail Rădulescu, un scriitor muntean, un scriitor din țara românească, el îl numește prima dată Meteora României, fiind impresionat de acest rai pe pământul românesc, de priveliștele extraordinare care se deschid de sus de pe munte, și mitul spune că această stâncă, aceste încăperi au apărut, ele s-au topit la rugăciunile domnitorului Negru Vodă, al lui Basarab, întemeitorul țării românești. Sunt aici întâmplate de-a lungul vremii multe miracole legate de religia creștină. În 1996, pe când se afla în mijlocul credincioșilor adunați la slujbă, icoana cu chipul Maicii Domnului din schit a început să lăcrimeze. Martori a fost mai multă lume. De atunci aici vin mii de pelerini în fiecare an să se roage la această icoană. Pe cel mai înalt colț de stâncă de pe vârful Cetățuia este o cruce supranumită Crucea Dorințelor. Se zice că cei care vin și se roagă aici, li se împlinesc dorințele. Și Negru Vodă s-a rugat și a scăpat de năvălitori atunci, la începutul țării românești. Legenda spune că cel care ajunge până aici se roagă, îi se vor îndeplini cel puțin 3 dorințe sacre ale sale. Dar dorințele trebuie schipzuite cu grijă, să nu fie nesăbuite, pentru că dacă sunt nesăbuite sau orientate spre rău, ele desigur nu se vor îndeplini sau se pot abate asupra celui care face asemenea rugăminți. Să văd, sunt urme de picior săpate în stâncă, în piatră. Aceste urme misterioase, legenda spune că ar fi ale lui Negru Vodă și ale soției sale. Sigur că multe alte întâmplări legate de acest schit fac ca locul să devină un soi de Golgota românilor, de pelerinaj, și aici la Cetățuia lumea vine. Nefiind surse de apă, se zice că aici, în Sfântul Altar, există un izvor al tămăduirii care de această sărbătoare izbucnește cu jet de apă, și la adormirea Maicii Domnului la fel. Drumul spre mănăstire e extrem de dificil și abrupt, dar e și foarte pitoresc. Cine ajunge să îl parcurgă, sigur că are satisfacția unor priveliști deosebite și cunoaște un monument dintre cele mai vechi care țin de evul mediu românesc. Așadar, vă îndemn, când ajungeți în zona Câmpul Lung Mușcelului, să mergeți să vedeți acest sfânt lăcaș, fiindcă nu veți regreta și veți rămâne cu impresii dintre cele mai frumoase. Dicționar cultural.
Domnule Matei, la rubrica noastră Dicționar cultural, aș vrea să începem cu chile din biografia lui Iorgu Iordan, care se năștea la 29 septembrie 1888. A fost un lingvist și filolog român, membru titular și vicepreședinte al Academiei Române. Da, el și trecea la cele veșnice la 20 septembrie 1986, acum 35 de ani. Da, Institutul de Filologie poartă și numele său, Iorgu Iordan Alexandru Rosete, unul din importanții filologi români, a fost și membru titular și vicepreședinte al Academiei Române, a creat o întreagă școală, a avut numeroși ucenici pe parcursul vieții sale și sigur că Iorgu Iordan, care venea de la Tecuci, de aici, din preajmă, a învățat la Gimnaziul Real din această localitate între 1895 și 1899 și apoi a făcut liceul Costache Negruțe din Iași, existent și până astăzi, unul dintre liceele considerate cele mai bune din vechea capitală a Moldovei. După absolvirea acestuia, el a urmat cursurile Facultății de Litere și Filozofie ale Universității de la Iași, avându-i ca profesor pe celebrul lingvist savant Alexandru Filipide, pe marele critic literar Garabete Brăileanu. Concomitent, el face studii suplimentare sub îndrumarea lui Alexandru Filipide, devine doctor în filologie, face o carieră deosebită, e profesor de română și de limbă germană la Liceul Alexandrii din Galați, își ia doctoratul, merge și se specializează la universitățile din Bonn, Berlin și Paris, devine profesor la Universitatea din Iași, apoi profesor de romanistică la Universitatea din București, începând cu anul 1946. El întemeiază la Iași buletinul Institutului de Filologie Română Alexandru Filipide, a fost redactor responsabil al publicațiilor Revue de Linguistique și revistei Limba Română, a desfășurat o activitate academică deosebită, a scris numeroase opere, a debutat cu prima sa carte în 1924 și până la trecerea în eternitate acum 35 de ani a publicat numeroase manuale de lingvistică, o istorie a limbii române, dicționar al numelor de familie românești, un studiu de referință limba română contemporană, crestomații pentru limbile romanice, a publicat Introducere lingvista romanică, Istoria limbii literare spaniole și așa mai departe, deci numeroase studii și e bine să ne amintim de Iorgu Iordan, pomenit adesea de mulți dintre lingviștii filologii noștri care și l-au avut direct sau indirect ca profesor pe marele lingvist. Dicționar cultural. Domnule Matei, tot în luna septembrie, în data de 20 anul 1866, s-a născut marele om de cultură George Coșbuc. A fost poet, critic literar, scriitor, publicist și traducător român și tot a fost membru titular al Academiei Române. Da, sigur că da, ne amintim de unul dintre cei mai mari creatori români. Noi am avut prilejul și într-o ediție trecută a unei emisiuni, Ora de Cultură, să vorbim despre George Coșbuc la 100 de ani de la trecerea în eternitate în 2018, dar oricând de bine să revenim, am făcut atunci o amplă expoziție George Coșbuc numta Zamfirii, care a fost în galeria la Rond și apoi itinerată în mai multe localități. Sigur că poezia lui George Coșbuc, vorbim în primul rând de poetul George Coșbuc, poetul cel mai important de după Eminescu în epocă, ea aparține această poezie patrimoniului cultural național, poezia sa remarcându-se și recomandându-l ca pe un autor clasic, cel mai mare poet social român considerat Coșbuc peste vremuri. Poemele sale Noi vrem pământ și toate s-au fost cântate și interpretate, la fel ca și versurile sale de dragoste. George Coșbuc are o operă poetică vastă. Să nu uităm că el este și de prima versiune în română a Divinei Comedii a lui Dante, a Eneidei lui Virgiliu, a Odiseii lui Homer, traduce și din Eliada fragmente, dar de Odiseea pentru prima dată în limba română. Coșbuc este și primul mare traducător din marele epopei ale hinduismului, Ramayana și Mahabharata. Este traducător din Sakuntala, este traducător din mulți alți poeți ai lumii și la acest capitol este un mare precursor
Nu-i voi povesti biografia, o copilărie destul de grea. George Coșbuc, al 8-lea copil din cei 14 ai preotului greco-catolic Sebastian Coșbuc și al Maria, fiică de preot greco-catolic al lui Avacum din Telciu. Sigur, Coșbuc înfruntă toate vicisitudinile vieții în condițiile unei Transilvanii ocupată de Imperiul Habsburgic, devenit apoi Imperiul Austro-Ungar la 1867. El face studii temeinice, învață și cunoaște foarte bine germana, învață și cunoaște foarte bine alte limbi europene, învață latina pe care și-o însușește la perfecție și va putea da traduceri din autorii antici, face studii temeinice și de greacă veche și de limbi clasice și sigur că acest contact cu literatura clasică, mai cu seamă cu literatura latină, cu principalele opere ale literaturii europene, nu puteau să nu lase urme. El învață italiana veche, italiana de secol XIV, a lui Dante Alighieri și pătrunde în toate tainele și misterile acestei capodopere uriașe și de o traducere rămasă și până astăzi ca varianta clasică, traducerea românească a Divinei Comedii. A desfășurat o foarte intensă activitate literară, culturală, dar și politică în susținerea revindicărilor politice ale românilor ardeleni, a generației memorandiștilor. El este și un important gazetar al unei epocă, creează publicații, conduce numeroase publicații, colaborează la Tribuna lui Slavici, colaborează la cele mai importante publicații și din țară, de peste munți, ajunge și la Iași, publică în convorbiri literare, deci menține relații cu membrii Junimei, cu Titu Maiorescu, se va împrieteni cu Ile Caragiale, prietenia lui va fi una exemplară în contextul prieteniilor literare în general. Publică numeroasele sale volume care se bucură de apreciere și de prețuire critică. Vine la București, apoi Titu Maiorescu îl primește solemn în ședința Junimii la 23 decembrie 1889, unde George Coșbuc, sosit din munți cu lucrările sale, citește în prezența celor prezenți, atunci îi cunoaște pe toți junimiștii, între ei și pe Ile Caragiale, revine apoi periodic la ședințele Junimii, unii citește din creațiile sale. Relațiile sale cu Maiorescu sunt iarăși menținute pe parcursul întregii vremi. Marele critic îi prețuiește opera și îl recomandă. Multe din poemele sale devin clasice și se cântă și în România de atunci. Face călătorii și la Iași, unde cunoaște lumea literară, și volumul său, Balade și idile, cunoaște reeditări și în țară. El editează apoi revista Vatra, care se menține și până astăzi, o fondează împreună cu Ile Caragiale. El are numeroase publicații, articole de publicistică care abordează cele mai importante și ardente probleme ale vremii. Scrie și în perioada izbucnirii primului război mondial, optează pentru unirea tuturor românilor într-un stat unitar național, are referințe nu doar la românii din Transilvania, supuși asupririlor, ci și la cei din alte teritorii românești, din Basarabia, din Bucovina de atunci. În 1916, el este primit în Academia Română într-o ședință prezidată de Iacob Negruță și este membru în secțiunea literară, secția de literatură și filologie a Academiei Române. Forul îl salută, între cei care îl recomandă e și Barbu Ștefănescu de la Francia și Duiliu Zamfirescu și mulți alți scriitori clasici ai literaturii române. Coșbuc rămâne o personalitate uriașă, un scriitor de cultură și de civilizație românească, unul din marii clasici ai literaturii noastre. Revenirea la opera sa este totdeauna nu doar necesară, ci și foarte utilă. Mama, versuri de George Coșbuc, interpretează trupa Arhaic.
pădurea pe scurg și buiet dau în cale, iar plopii nume du la murg, doinesc eterna jale. Pe malul apei se împletesc cărări ce duc la moară, acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o cășcioară. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Mai știu și eu la ce gândeam, aveți și voi un frate. Mi s-a părut că aud la geam cu degetul cum bate, dar n-a fost el să-l văd venind. Aș mai trăi o viață, de și voi muri dorind să-l văd odată în față. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Afară-i vânt și e norat și noaptea e târzie. Copilele ți s-au culcat, tu inimă pustie. Stai tot la vatră încet plângând, e dus și nu mai vine. Și adorm târziu cu mine în gând, ca să visezi de mine. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine.
La oglindă, versuri de George Coșbuc, interpretează Angela Moldovan. Azi am să-mi crestez în grindă, jos din pui acum oglindă. M-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul, și-am închis ușa la tindă. Iată-mă-s tot eu cea veche, ochii hai ce mai pereche, și ce cap frumos răsare, nu-i al meu e oare, dar al cui și la ureche. Și ce cap frumos răsare, nu-i al meu e oare, dar al cui și la ureche, uite-o floare. Mă gândeam eu că-s frumoasă, dar cum nu și mama-mă coasă. Șorți cu flori minune mare, nu se o fată ca oricare, mama poate fi foloasă. Șorți cu flori minune mare, nu se o fată ca oricare, mama poate fi foloasă că mă are. Asta-s eu și sunt voinică. Cine a zis că eu sunt mică? Uite să-o acum eu seama că-mi stă bine în cap pe frama, și ce fată frumușică. Uite să-o acum eu seama că-mi stă bine în cap pe frama, și ce fată frumușică are mama. Dicționar cultural. Domnule Matei, acum 153 de ani se năștea Elena Văcărescu la 21 septembrie la București, România. E o scriitoare română care a fost stabilită în Franța. Este membră de onoare a Academiei Române. A avut o bogată activitate politică și literară la Paris. Să le vorbim radioascultătorilor despre această personalitate. Da, sigur că da. Elena Văcărescu e un nume foarte cunoscut în întreg spațiul românesc, dar și în cel francez, un simbol al acestui liant cultural româno-francez. Se știe că a fost implicată și în viața politică și în cea românească, pentru că în tinerețea ei a avut o idilă de dragoste cu viitorul rege Ferdinand al României. Relația însă nu a fost acceptată de regele Carol I și de guvern, așa că Ferdinand a trebuit să se căsătorească apoi cu regina Maria din Marea Britanie. Ea vedea lumina zilei la București în 1864 într-o familie de boieri, boierii
Văcărești. Tatăl ei era un diplomat cunoscut, Ioan Văcărescu. Se trăgea din familia poeților văcărești, adică aveau tradiții de familie deosebite, poetice, încă de la finele veacului al XVIII-lea, începutul secolului al XIX-lea. Deci ea copilărește la Vatra Văcăreștilor de lângă Târgoviște, în locurile acelea superbe. Cine a fost să le vadă, e acum și muzeu consacrat poeților văcărești. Primește o educație aleasă. Ea merge încă în copilărie în Italia, cunoaște Italia, pictura, studiază limba italiană, se stabilește apoi în Franța, unde se distinge în viața literară pe mai multe planuri. În 1886 ea debuta la Paris cu volumul Cânticele Zorilor, Chant d'Aurore, premiat de Academia franceză, traduce în limba franceză din poezia lui Eminescu, a lui Blaga, a lui Goga, Topărceanu, Minulescu, a lui Ion Vinea. Deci în perioada primului război mondial ea a militat activ la Paris pentru realizarea Marii Uniri a 1919, apoi trimite de regele României secretar general la Asociației Române, pe lângă Societatea Națiunilor, pentru o perioadă de 20 de ani, pentru că tocmai să pledeze mereu cauza României. Pentru meritele sale, guvernul francez i-a decernat ordinul Cavaler al Legiunii de Onoare. În 1925, Elena Văcărescu a devenit și membru de onoare al Academiei Române, fiind prima femeie din România care a beneficiat de acest titlu. Se stinge din viață la 17 februarie 1947 și este înhumată în cripta familiei Văcăreștilor de la cimitirul Belu din București. Ea a lăsat majoritatea averii Văcăreștilor, era moștenitoare, a lăsat o donație Academiei Române. A publicat în franceză vreo 5 volume de poezii, ultimul dintre ele, La dormeuse éveillée, visând cu ochii deschiși, în 1914, între 1886-1914, a avut și prelucrări folclorice. Unul din volumele sale se numea Rapsodul de pe Dâmbovița sau Rapsodul Dâmboviței, apoi Nopți Orientale, apoi În aurul înserării, a publicat și romane, Amorul învinge și Vraja, a avut memoriile ei sunt foarte cunoscute, se numesc Memorial la modul minor și Romanul vieții mele, a scris și piese de jucate în epocă și în Franța și în România și s-au făcut mai multe ediții din opera sa în anii 90, 1977, 89, 91. A fost foarte prețuită de mari contemporani, de Iorga, de Camil Petrescu, de Șerban Cioculescu și de alți critici literari. Merită să ne amintim de Elena Văcărescu. E un exemplu de slujire cu dăruire a artelor, dar de slujire țării și neamului din care a făcut parte. Dicționar cultural. Domnule Matei, la 28 septembrie anul 1882 s-a născut Vasile Pârvan. Se fac 139 de ani de la naștere. A fost istoric, arheolog, epigramist și eseist român, membru titular al Academiei Române. Vasile Pârvan e unul din marii noștri învățători, hai să spunem învățători naționali, mare savant, model de slujire științei și intereselor naționale. Vasile Pârvan venind dintr-o familie modestă, tatăl său era învățător cu înaintași rezești din Basarabia, de unde credeți? De zona Cantemirului de astăzi. Deci de acolo se trage familia Pârvanelor, dar se stabilesc în această zonă a Bârladului, devine unul dintre cei mai importanți, dacă nu cel mai mare arheolog pe care l-a avut această știință vreodată în România, fiindcă lucrarea sa getică, lucrarea sa de bază, e una din cele de fundament ale oricărei educații istorice și educației în general pentru orice român cult. Vasile Pârvan, nu o să trecem biografia lui de studii și în România și apoi la Iena, la Berlin, la Breslau, unde ascultă pe marele istoric al antichității Teodor Mommsen, cel destins și cu premiul Nobel, apropo în calitate de scriitor și istoric. Vasile Pârvan marchează debutul secolului 20 prin publicistica sa, prin articole sale științifice, prin aparițiile sale permanente și în convorbiri literare, Tribuna Poporului, Luceafărul, Însemnătorul, Neamul Românesc, În Viața Românească, cele mai importante reviste. Are o activitate didactică și de cercetare și la Universitatea București și la Universitatea din Cluj-Napoca. Colaborează la cele mai importante reviste istorice și științifice ale vremii, face cercetări de arheologie și de preistorie a civilizației greco-romane, dar și a civilizației dacice. Șantierele pe care le conduce la Histria, în Dobrogea, publică numeroase studii. El este unul dintre cei
omului care face din Muzeul Național de Antichități un muzeu modern, îl conduce cu atâta maestrie, fiind în limbajul de astăzi un manager iscusit și talentat. Materialele pe care le adună pe parcursul vremii vor constitui baza acestei lucrări fundamentale a sa, Getica, protoistoria Daciei, care apare în 1926, dar această lucrare e precedată de altele. Dedică o lucrare lui Marcus Aurelius Verus Cezar și lui Aurelius Commodus în 1909. Publică contribuții epigrafice la istoria creștinismului daco-roman. Apoi publică o monografie aparte despre cetatea Tropeum, al Tropeum Traiani, idei și forme istorice, memoriale, începuturile vieții romane la gurile Dunării, iar lucrare de referință a sa, și în fine încheie cu Dacia, civilizației străvechi din regiunile Carpato-Danubiene, publicată postum în 1928 în limba engleză și tradusă în română în 1937. El a fost directorul Muzeului de Antichități, dar a fost și cel care a pus pe picioare, a organizat Școala Română de la Roma, actuala Academia de Romania de la Roma. I-a fost primul ei director până la moartea sa, a îngrijit și a îmbogățit biblioteca unică a acestui centru academic și cultural românesc. Vasile Pârvan s-a stins din viață foarte timpuriu, putea să mai trăiască, să creeze o boală nemiloasă, i-a curmată viața, dar a rămas pentru foarte multe generații de mari intelectuali români profesorul model, savantul model. Să nu uităm că el trece la cele veșnice la vârstă foarte fragedă de numai 45 de ani. Vă dați seama că până la această vârstă să reușești să întemeiezi școli, să faci instituții. Muzeul Național de Istoria României, fost un muzeu de antichități, îi datorează foarte mult, la fel ca și Academia Română de la Roma, la fel ca și Academia Română în general, știința istorică și arheologică românească. Dicționar cultural. Domnule Matei, să ne transferăm și în zilele noastre, în ziua în care Simona Halep împlinește 30 de ani. Se va întâmpla acest lucru la 27 septembrie. Este jucătoare de tenis cu care trebuie să spunem ne mândrim cu toții și îi urmărim evoluția cu așa sufletul la gură. Sunt un admirator al Simonei Halep, admirator necondiționat și o felicităm din toată inima cu împlinirea vârstei de 30 de ani, dar și cu celebrarea căsătorii recente și îi dorim Casa de Piatră alături de Toni Iuruc. Sigur că am admirat-o și am privit majoritatea meciurilor Simonei Halep, chiar constant, și pot să afirm că este o jucătoare dintre cele mai bune, că e cea mai mare tenismenă fără nicio îndoială, dar prima tenismenă româncă a ajuns în numărul 1 mondial și s-a menținut vreme destul de îndelungată. Ea a ocupat această poziție 64 de săptămâni, mai bine de un an de zile, adică un an și 12 săptămâni. Cred că o poate să o mai ocupe și în continuare. A câștigat 2 turnee de mare șlem de la Roland Garros și Wimbledon, dar a fost finalistă în 5 turnee de mare șlem. A câștigat Roland Garros și la junioare în 2008. A fost în finală și la Australian Open și atunci i-a trecut victoria, cum să zic, pe lângă ureche. A fost o întâmplare că nu a câștigat turneul, a câștigat numeroase turnee VTA, numeroase turnee de mare importanță. Îi vom povesti biografia. Simona este o prezență în viața, nu doar în viața sportivă, ci în general în viața României și a românilor și în viața sportului mondial, în special a tenisului. E foarte respectată și iubită și noi o iubim, o admirăm și îi dorim mulți ani cu sănătate și cu noi victorii, să ne bucure orice apariție a ei în turneele de tenis internaționale, pentru că Simona este o jucătoare fantastică. Dicționar cultural. Domnule Matei, la 23 septembrie, draga noastră cântăreață de muzică populară din Suceava, Sofia Vicoveanca, a împlinit 80 de ani și este o ocazie să-i dorim multă sănătate și mulți ani fericiți. Da, Sofia Vicoveanca este interpreta care a revoluționat Basarabia la venirea ei în 1989, atunci când în Palatul Național... Printre primele sau chiar prima era care, da. Toate străzile din preajmă au fost cu ascultători care, fiind puse amplificatoare, se minunau
de concertul ei deosebit. Sigur, ne amintim de Sofia Vicoveanca totdeauna, e una din marile interprete ale cântecului popular românesc, venind pe această linie a tradiției Mariei Tănase, Ioana Radu, Mariei Lătărețu, o cântăreață cu un tembru și un specific al său, reprezentativă, mai ales pentru Bucovina noastră, în integritatea ei. Ea s-a născut la Topărăuți, în nordul Bucovinei, ocupat în 1940 și apoi în 44 de sovietici. A avut o viață destul de zbuciumată, o viață destul de dramatică, fiind între cei refugiați din locul nașterii și al copilăriei sale și stabilindu-se apoi la Vicovul de Sus, Bivolărie, la Bicov de Sus, în această comună pe care a făcut-o celebr, prelung și numele de la Vicov de Sofia Vicoveanca. A știut să înfrunte greutățile materiale, să facă școală populară de artă, să facă apoi școli profesioniste, să se lanseze cu ansamblul Ciprian Porumbescu din Suceava și să ajungă la 1965 văzându-și primul disc al ei apărut, care o plasează printre cei mai importanți interpreți de muzică populară în plan național românesc. Apoi, din 1998, ea a fost și solistă de muzică populară la ansamblu Rapsozii Botoșanelor. Sigur, ne bucurăm de Sofia Vicoveanca, ar fi să-i povestim biografia, a făcut sute de turnee, are numeroase CD-uri, DVD-uri, casete audio, a apărut pe parcursul vremii. E un articol întreg în Wikipedia numai cu discografia Sofia Vicoveanca și ne-ar lua mult timp să le menționăm, la fel ca și lista premiilor și a recunoașterilor oficiale pe care le-a avut cursul vremii în România, aici în Basarabia și în lume. Nu ne rămâne decât să-i dorim sănătate, să îi dorim alese bucurii spirituale, iubire din partea celor dragi și să ne bucure cât mai des cu aparițiile la radio, la televiziune, dar și cu venirea ei. Aici la noi am avut-o și în programele Institutului Cultural Român Mihai Eminescu la Chișinău și o așteptăm oricând să vină din nou în Basarabia pe neîntrecuta interpretă Sofia Vicoveanca. Așa ca la noi mai rar, cântă Sofia Vicoveanca. Așa ca la noi mai raru, la joci chiar dacă n-ai habarul, numai să uiți de amacel, hai da sus, opincă sus. La ea căltăză o s-a dus și de-o palmă coldul pus. Hai veniți la joc și voi, la dacă vă place de noi, la noi ori vă primi. Pământul să-l pătușim și jucăm caricul, știm că nu știm cât mai trăim, mă! Hai da hop și iară hop, la uite scaful, jucam popul, nici un pic nu stau în loc. Eu cum aprind în jocul, la zi școala pământul foc, unii calchesc nordic rock, și apoi când mă învârtesc, la larele nu mă gândesc, sar străițele pe mine. Rău după să pustiu, înapoi să nu mai vie, acolo mea să rămâie. Tania, nu uitați-l pe mietuțu, la ingăt îl joacă discuți, că papul și îi sunt truți, eu rut la lor jucând. La iată de 3 zile în rând, joacă cu mândruța în gând, că omul care iubește, la jucând dorul și o soiește, la scotul rapământul batii. Saltă și strângă cât poate, de cu zor și până noapte, de iudă ca mea și-a spate. Da, voi fișor, de ce mai stați? La stat și gardul razamațul, ia-n fuga la joc, intrat și batute de și dăi. La mai cu focul năpădăie, până șorii și scântei. Hai pământul să batem, la șurirări să uităm, sărațul manelul meu, l-a purtat atu cam eu, mă.
așa și l-a pus bine și amuia cât-i pe mine să mă fudulesc la lumii și numai așa. Ora de cultură cu Maria Bulat Saharneanu. Fără steag de cultură, poporul e o gloată, nu o oaste. Nicolae Iorga.